doctor, șef catedră drept public, Alexandru Mare, ținând cont de profilul pe tărâmul căruia de asemenea are realizări și cu altă ocazie veți fi invitați la lansarea de carte. Ei, poate anticipez, dar este recomandat pentru tipar și o monografie a domnului Maris, adică ce vreau să spun. Nasc și în Basarabia, oameni scriem și noi, dar până la urmă suntem același neam, nu? Domnul doctor Alexandru Maris, veniți aici. Sau asta e de formă numai, pardon. Lucra? Veniți aici. Vă rog. Stimată audiență, am onoarea să mă expun și eu în câteva cuvinte în calitate de specialist în domeniu asupra lucrării. Eu zic distinsul profesor Tăvean Popa, cărui condei și mână mai vedem neobosită, spirit analitic și spirit creativ. În primul rând, țin să menționez că lucrarea în cauză a trecut recenzia catedrei. În așa fel țin să aduc atenția noastră că s-a bucurat de avizuri pozitive, chiar lucrarea în cauză a primit și unele elogii în sensul corespunzător. Majoritatea cadrelor didactice la catedră au ținut în mod neapărat să aducă cuvinte de laudă acestei lucrări, inclusiv personalității domnului profesor, a cărui onoare să-l avem în calitate de coleg la catedra noastră. În ceea ce privește cartea sau genericul care presupune răspunderea penală și pedeapsa aplicată minorilor, țin să atenționez în atenția noastră că este o problemă destul de actuală, destul de necesară, destul de, să spunem așa, frecventă și utilă pusă în seama cititorilor de către domnul profesor, în sensul că, după cum știm, criminalitatea juvenilă este o temă care se bucură de, sau este destul de frecvent discutată în cadrul sau în tărâmul academic, în diverse studii monografice, articole științifice, manuale, etc. Ceea ce ar fi probabil de remarcat în contextul acestei lucrări este faptul că domnul Tăvean Pop vine cu o sinteză personalizată, adică o sinteză proprie, vine cu unele dimensiuni de abordare, deci de asemenea inedite, aș spune așa. Ceea ce m-a impresionat pe mine, în mod personal, deci este capitolul 4 al acestei lucrări, unde vorbește despre legislația internațională, ceea ce ne deschide sugestiunile acesteia. Și în acest sens, atât organele de resort, cât și societatea empirică afiționează în mod deosebit abordarea acestei probleme, inclusiv este datoria sportului didactic, științific, adică academic. De așa vreau să menționez că a reușit domnul profesor am mai ținut în mod a principiului urbanismului sau a principiului legalității. Impresionant de asemenea este faptul că domnul profesor abordează dimensiunile legislației noastre proaspete penale, să spunem așa, care încă reușit în viziunea mea încearcă să-și facă chiar unele pronosticuri cărții noastre. Mai impresionant de asemenea probleme actuale ale societății care cunoaște foarte bine, deci cei ce denunță spiritul savant sau spiritul analitic sau de sinteză analogică, problemele care vizează societății în general, mai inclusiv societatea noastră, având în vedere exodul populației sau dezvoltarea familiilor care se întâlnește actualmente în societatea noastră, sunt propriu-zis copiii noștri, nepoții noștri, viitorul nostru și cred eu că este o care social, că instituțiilor didactice, este o care bine minte, este o care actuală, este o care într-un mod deosebit abordează o problemă care o consider mondială, regională și pregătire națională. În semn de respect, vă doresc să vă urez continuare succes, să ne mai aduceți în dar asemenea lucrări valoroase în societății noastre în care dați și discuțiile care dați cu toți în sensul foarte casete. Mulțumim domnului doctor Alexandru Mare, de realizările autorului. Eu vreau să remarc important este ca cei care vor beneficia de acest supraviețuiește prin intermediul istoricului. Ca să vă convin asistență, special pentru ocazia aceasta, am găsit un citat care redă cel mai bine fenomenul criminalității juvenile
care este de fapt un flagel al societății noastre. Un autor vestit din domeniul jurisprudenței spunea că despre minor, despre delicventul minor. Deci inițial era considerat ca un criminal adult în miniatură, apoi ca o ființă demnă de milă, victima nedreptăților sociale. Ulterior, considerat copil inadaptat, bolnav sau anormal. Ceva mai încoace recunoscut ca o victimă a unei familii bolnave și recent de tot este ca un produs al unei societăți bolnave. Hotărătoare apare ideea finală precum că, în linii generale, ceea ce se cheamă delicvență juvenilă nu este un fenomen social, ci amalgamarea intimă a unor fenomene de diversă natură, sociale, economice, politice, ideologice, psihologice și așa mai departe. Pronunțându-mă nemijlocit asupra operei, asupra lucrului efectuat de către domnul Pop, materializat în această monografie, vreau să spun că abordările științifice ale instituției răspunderii și pedepsei penale aplicate minorilor au o importanță deosebită pentru înțelegerea corectă a conținutului și noțiunilor cunoscute de către legislație penală a Republicii Moldova și nu numai. Interesul față de care crește simțitor. Opera în cauză este o cercetare științifică care ia în vizor analiza în detaliu a particularității sancționării minorilor pe categorie particularității sancționării minorilor. Studiul a fost efectuat prin prisma oportunității momentului și din acest punct de vedere avem de a face cu o lucrare unică de acest fel, de acest sens pe tărâm autohton. Autorul include în planul de cercetare anumite cazuri practice, înaintează propuneri și soluții pe care pot miza lucrătorii de orice rang și în care se pot bizui organele de drept responsabile de control, reglarea și uneori chiar și sancționarea comportamentului juvenil. În monografie se expun momente ce invocă argumente în favoarea și defavoarea actualului mecanism de sancționare a delicvenților cu vârsta sub majorat. Și de asemenea sunt înaintate și multiple propuneri spre desăvârșirea mecanismului nominalizat, spre perfecționarea instituției în cauză. Vreau să mai spun că monografia este scrisă într-un stil sombru, clar, este coerentă din punct de vedere logic. Sunt utilizate diferite surse bibliografice, este efectuată analiza legislației mai multor țări, ceea ce în fine a permis autorului să efectueze chiar și o analiză comparativă a legislației acestor state, să-și expună propriile opinii referitor la problemele discutate, care sunt destul de întemeiate. Nu lipsește rigoarea științifică cu exemplificări practice, anexe, chiar și cu anumite date statistice. Sunt ferm convins și nu am nicio îndoială în privința faptului că monografie denotă spiritul de originalitate, nu numai o alocare care ne deodată în rând, în continuare inspirație, răbdare și să ne bucure de asemenea cu noi lucrări în domeniul respectiv. Deci, domnule conferențial universitar, dumneavoastră evaluați lucrări pentru că noi ne-am învățat să le evaluăm. Ceea ce nu înseamnă că nu vor avea loc și au avut loc. Cu ocazia acestei sărbători și să spun câteva cuvinte despre lucrarea intitulată Răspundere penală și pedeapsa aplicată minorilor. Toți noi știm că ocrotirea intereselor sociale de faptele infracționale se efectuează prin amenințare cu răspundere penală. De aceea este important că acest institut, adică răspundere penală, să fie studiată și să fie extrem de clară. Pe parcursul deceniilor, răspunderea penală atragea în permanență atenția specialiștilor din domeniu. Acest fapt se datorează cu precădere locului central pe care îl ocupă răspunderea penală în sistemul de drept penal și în știința penală. De aceea, mulți oameni de știință, cercetând diferite probleme juridice într-o măsură sau alta, se atingeau de acest institut. Tema studiului efectuat de către domnul doctor conferențiar Octavian Pop a fost analizată în literatură de specialitate de mai mulți autori, fapt ce se reflectă și în lucrarea prezentată. În lucrarea sa, autorul a utilizat un șir de literatură de specialitate, inclusiv română, rusă, franceză, italiană, fapt ce dovedește despre studiul aprofundat și minuțios a acestei probleme. Tema monografiei este analizată atât din punct de vedere dreptului penal, cât și din punct de vedere al criminologiei. De asemenea, în literatură este prezentă, da, și sociologie. Și de asemenea, în monografie este prezentă și legislație internațională. Analizând toate studiile din domeniul respectiv, autorul de asemenea vine și cu propuneri și recomandări proprii. Lucrarea are un limbaj clar, accesibil, ce dă posibilitatea studierii acestei probleme nu numai specialiștilor din domeniu, dar și pentru persoanele care doresc să-și îmbogățească cunoștințele în acest domeniu.
În sfârșit, aș vrea să-i doresc domnului doctor Conferențian Octavian Poc succes și realizări la mai mult și la mai mare, cu toate că consider că domnul Octavian Poc deja a lăsat o urmă în istorie, inclusiv și o urmă în istoria facultății noastre, adică facultății de drept. De asemenea, a adus o contribuție considerabilă și în știința criminologiei, sociologiei și în alte domenii. Și pe viitor, cred că chiar poate sunt convins că lucrarea o să aibă succes și va contribui la formarea specialiștilor în domeniu. Uneori pot fi formulate anumite sugestii originale din perspectiva altei discipline, din perspectiva altei ramuri de drept. În acest context, cred eu că nu va refuza invitația domnul Eduard Demciuc, doctorand, membru al Catedrei Drept Privat. Referitor la actualitatea și oportunitatea unor astfel de lucrări și la modul concret a acestei lucrări am vorbit deja colegii noștri, eu aș vrea să mă refer la o altă relație. Relația autor-lucrare. Deci când nu prea mult timp în urmă, la o lansare de carte, am spus că aceste lucrări sunt de fapt o fotografie a personalității autorului. De fapt, autorul exprimă în astfel de lucrări ceea ce are mai bun sau mai scump. Le exprimă și le și dăruiește celorlalți, adică nouă. S-a menționat deja că pentru noi aceste lucrări sunt un cadou adevărat din toate punctele de vedere, atât spiritual cât și material. Referindu-mă la autorul acestei monografii, domnul Octavian Poc, și uitându-mă în dreapta mea, pe panoul de acolo, aș spune că este nu o fotografie a personalității, ci, eu știu, un film a întregii personalități. Deci nu ar fi numai autor a unui lucrări științifice, domnul Poc, ci și poet și chiar scriitor. Uneori se mai confundă noțiunea de autor și scriitor. Referitor la lucrare, aș vrea să menționez două chestiuni. Din punct de vedere teoretic, adică, hai să spun altfel, lucrarea are două fundamente de bază. Unul teoretic și unul practic. Cel teoretic, normal, este relevat în lucrare, făcându-se, eu știu, un accent destul de major sau de important pe aspectul empiric sau practic. Pentru că, din câte cunoaștem noi, cel puțin, domnul Pop este angajat la Centrul de Reeducare a Minorilor din Găiești, România. Deci are și o bogată experiență practică. În ce privește lucrarea, iarăși vreau să spun că nu este recomandată, adică nu este recomandabil de a o citi, este necesar de a o citi, mai ales pentru persoanele care se specializează în domeniul dreptului penal și criminologii. Asta, o să mulțumesc. În primul rând, studenților. Și chiar dacă la despre analizezi ideile respective, care nu au reușit să o facem mai apoi, mai ales veți avea și lucrarea, și dacă dorește cineva dintre nu are decât să apropie de tribună. Dacă am sesizat corect, intenția respectivă era manifestată de studentul grupei 353, n-am greșit grupa, da? Maxim Negru. Ziua tuturor, aș vrea să încep în felul următor, că acest profesor veritabil în persoana domnului Octavian Pop trăiește acele vremi când încearcă zilnic să-și însemne cărarea prin timp cu noi și noi realizări. Produsul acestor realizări îi colorează orile zilei și nopții, îi marchează viața intelectuală și viața religioasă. Talentul domnului profesor mereu ne-a trezit nouă, cititorilor, invidie în sufletele mici și admirație în sufletele alese. Valoarea acestui om constă în folosul pe care îl aduce în rândurile studenților și specialiștilor în domeniul jurisprudenței. Ca obiectiv major
a lucrării respective, domnul Octavian Pop a plasat așa numită educație societății, pentru că educația societății sau educația unui popor se judecă după ținuta lui în relațiile sociale.